Mesajul meu pentru tineri ar fi să lase prostiile deoparte și să își vadă de viața lor, pentru că viața e faină. Până am realizat ce am făcut, aproape am intrat într-o depresie. Sper să ajungă mesajul meu la toți consumatorii. Asta e răspunsul final. Nu te duce nicăieri consumul. Avem astăzi alături de noi un tânăr, Alex, care a fost de acord să își împărtășească o experiență de viață care l-a costat pentru ca alți tineri de vârsta lui să nu ajungă în situația lui și să tragă învățămintele pe care le consideră ei bune din povestea lui. Bună ziua, Alex! Bună ziua! Mă numesc Alex, am 28 de ani, locuiesc în Bistrița și sunt administratorul unei firme. Anul trecut am fost la Cluj și am luat o persoană la ocazie. Persoana respectivă a avut o substanță interzisă asupra lui și când l-am lăsat de la ocazie mi-a oferit substanța interzisă. Eu am acceptat-o. Am luat-o cu mine. În schimbul banilor. Pentru că l-ai luat cu tine. Pentru că l-am luat la ocazie. Da, eu am știut despre ce e vorba, că am simțit mirosul, că știu cum miroasă substanța asta. Ce substanță era vorba? De cannabis a fost vorba. Ce s-a întâmplat mai departe? Păi după ce am adus cannabisul acasă, la câteva zile am fost cu mașina cu un prieten de-a meu. Ne-am dus pe la Codrișor, au făcut ceva curat prin mașină și eu am făcut o țigară de cannabis din ce mi-a dat băiatul respectiv. Am fumat-o, prietenul meu la insistențele lui mi-a cerut și eu i-am oferit substanța respectivă. Practic ați împărțit aceeași țigară? Am împărțit aceeași țigară până la urmă și am plecat cu mașina. Ne-am dus după fratele lui să-l ia de la muncă și în drum spre casă, spre Vișoara, unde stătea fratele lui, colegul meu a fost oprit de către un echipaj de poliție. Erai și tu în mașină? Și eram și eu pasager în mașină. Echipajul de poliție, când ne-a oprit, a și sesizat mirosul înțepător și am fost verificați în mașină, mi-a făcut percheziție și a găsit asupra mea substanța respectivă. De acolo a pornit tot ce e mai rău pentru mine în viața mea. Mi s-a făcut un dosar penal. Am fost acuzat de trafic de droguri. De ce ai fost acuzat de trafic de droguri? Am fost acuzat de trafic de droguri pentru că eu i-am oferit prietenului meu să fumează cu mine. I-ai cerut ceva în schimb? Nu i-am cerut absolut nimic. În schimb, am fost acuzat de trafic de droguri. Sunt condamnat pentru trafic de droguri. Eu cred că le-ai explicat polițiștilor că prietenul tău ți-a cerut să... Le-am explicat, dar legea e lege. Nu se poate făcea nimic. Am rămas timp de 2 luni, până am realizat ce am făcut, aproape am intrat într-o depresie. Am avut mai multe supărări, mai multe năcazuri, dar, în schimb, familia m-a ajutat. Cine a fost alături de tine în perioada aceasta? Mama a fost alături de mine, m-a ajutat cu sfaturi, cu gânduri bune și m-a făcut să trec peste asta. La scurt timp am început un business, pentru că am trecut de stagiul ăsta, am început un business
și în continuă creștere business-ul respectiv. Aș vrea să te întreb dacă în perioada după ce s-a întâmplat acest eveniment, ai mai fost tentat, dacă spui că ai fost și foarte supărat, depresiv, dacă ai mai fost tentat să îți procuri? Am fost tentat, însă tot așa, cu ajutorul familiei, am reușit și a muncii, am reușit să nu mă mai gândesc la așa ceva. În ce stadiu ești acum din punct de vedere legal? Dosarul penal? Dosarul penal este în curs încă mai am pușcărie cu suspendare. Deci ai primit o pedeapsă care a fost? 2 ani de pușcărie cu suspendare. Da, dar de ce cu suspendare? De ce nu cu executare? Pentru că am fost la prima abatere și a fost ocazional la mine. Dar mă gândesc că dacă se mai întâmpla o dată, era grav de tot. Nu mai îmi las timp liber să fac vreo prostie. Și să am de suferit iarăși prin ce am trecut. Până la urmă e un drog care creează dependență, că azi îl încerci, mâine îl încerci și poi mâine deja tot trebuie. De ce ai dorit să împărtășești această experiență cu noi și mai departe cu cei care vor viziona acest material? Pentru că... Care ar fi mesajul tău? Mesajul meu este că imediat după ce am scăpat de toată treaba asta, adică de gânduri de droguri în special, am început să gândesc altfel. Am început să mi se deschidă noi oportunități în care am început să fac treabă bună. Și nu ajungi nicăieri cu drogurile. Aș vrea să înțeleg niște lucruri. A fost consum ocazional. S-a întâmplat o singură dată. Da. Ai consumat cannabis. Da. După această experiență, ai intrat în depresie, dacă am înțeles eu bine. În jur de 2 luni 2 luni de zile. 2 luni de zile am fost Din terminat. ce cauză? Din cauza că doreai să consumi din nou? Din cauza că erai speriat de ce urma să ți se întâmple pentru că ai fost prins de polițiști? Din cauza că am fost foarte speriat, că nu știam ce se întâmplă cu mine. Ce se va întâmpla? Aveam așa în mare idee că puteam face pușcărie, dar noroc a fost prima abatere și s-a soldat cu pușcărie cu suspendare. În tot acest timp am făcut muncă în folosul comunității. Ai făcut și muncă în folosul comunității? Da, și am făcut cursuri de reintegrare în societate. Ți-au fost de folos aceste Mi-au fost foarte de folos pentru că mi-a ținut mintea ocupată și am început să fac alte chestii, să mă ocup de alte treburi. Care ar fi mesajul tău pentru tineri? Mesajul meu pentru tineri ar fi să lase prostiile deoparte și să își vadă de viața lor, pentru că viața e faină și cu drogurile nu ajungeți nicăieri. Asta ar fi mesajul meu pentru tineri. Știu că tinerii ca și mine, la urma urmei, sunt tentați de orice, însă trebuie să vă gândiți bine că nu este nimic de viitor. Viitorul vă este periclitat. Ai spus că ești administrator. Da. Eu dacă ar veni o persoană ca mine să angajez, eu nu m-aș angaja pe mine. Nu m-aș angaja pe mine. De ce? Pentru că omul care e drogat nu inspiră încredere, în primul rând, și poate să-ți ducă firma în jos, din punctul meu de vedere. Chiar dacă lucrul ăsta s-ar fi putut întâmpla o singură dată? Chiar și o singură dată, că o singură dată, încercarea, dacă încerci o singură dată, o să încerci a 2-a oră, și a 3-a și a 4-a oră. Cu siguranță. Că așa sunt drogurile. Sunt făcute ca să-ți creeze o dependență. Să te ducă nicăieri în viață. Mulțumim pentru curajul de a împărtăși experiența ta neplăcută cu noi.
Te felicităm pentru faptul că ai reușit să mergi mai departe și pentru faptul că ești pe drumul cel bun. Cred că dacă nu mi se întâmpla necazul ăsta, nu ajungeam unde sunt acum, într-un fel. Foarte adevărat. Da. Mulțumim, Alex. Și eu vă mulțumesc și sper să ajungă mesajul meu la toți consumatorii din ziua de astăzi. Că nu-i bine, nu e ok, nu ajungi nicăieri. Asta e răspunsul final. Nu te duce nicăieri consumul.